De ce nu mai ninge ca înainte, deși iarna încă există în calendar? Ce s-a schimbat în aer și în temperaturi, încât fulgii apar mai rar și stratul dispare repede? Hai să descoperim împreună. În 3 capitole clare, ce pornește schimbarea, cum transformă iarna și de ce nu se oprește. Capitolul 1. Încălzirea. Încălzirea care reduce ninsoarea începe cu arderea combustibililor fosili. Când funcționează centrale, fabrici, mașini sau avioane, carbonul din petrol, gaz și cărbune se combină cu oxigenul din aer și formează dioxid de carbon. Acest gaz rămâne mult timp în atmosferă și are proprietatea de a reține căldura emisă de suprafața Pământului. Cu cât se acumulează mai mult, cu atât mai puțină căldură se pierde în spațiu, iar temperatura medie globală crește treptat. Astăzi avem în aer mai mult dioxid de carbon decât oricând în ultimele 800.000 de ani, iar cantitatea a trecut de 410 unități la 1.000.000 de unități de aer. Producția industrială, transportul rutier, generarea energiei electrice și încălzirea clădirilor sunt sursele principale. Ele funcționează continuu, zi după zi, iar emisiile se adună. Dioxidul de carbon nu dispare repede. O parte rămâne în atmosferă chiar și peste 100 de ani. Această persistență menține aerul mai cald decât în trecut. Comparat cu perioada dintre anii 1850 și 1900, temperatura medie globală este acum cu aproximativ 1 grad mai mare. Când aerul este mai cald, numărul zilelor cu temperaturi sub 0 grade se reduce. Ninsoarea are nevoie de frig constant. Dacă temperaturile oscilează în jurul punctului de îngheț, umezeala din aer cade mai des sub formă de ploaie. Asta face ca prima ninsoare să apară mai târziu, iar stratul de zăpadă să fie mai subțire și să se topească mai repede. Capitolul 2. Schimbarea iernii. Iarna se schimbă deoarece încălzirea aerului modifică forma precipitațiilor și durata frigului. Când temperaturile medii sunt mai mari, limita dintre ninsoare și ploaie este depășită mai des. În loc să cadă sub formă de fulgi, aceeași umiditate cade ca ploaie. Aceasta este prima modificare directă: mai puține ninsori, mai multe ploi. A doua modificare este legată de continuitatea frigului. Ninsoarea are nevoie de perioade lungi, cu temperaturi sub 0 grade, ca să se formeze, să se așeze și să rămână. Dacă frigul este întrerupt de episoade calde, stratul de zăpadă este topit înainte să se stabilizeze. Rezultatul măsurabil: zăpada nu mai rezistă pe sol. A treia schimbare vine din ritmul temperaturilor. În trecut, iarna aducea săptămâni consecutive de frig. Acum, patternul este fragmentat. Câteva zile reci, apoi câteva zile calde. Această alternanță repetată are un efect clar: topire rapidă după fiecare ninsoare, indiferent cât de mult a nins inițial. A patra modificare este durata totală a sezonului cu potențial de ninsoare. Dacă începutul iernii pornește mai târziu și sfârșitul se încălzește mai devreme, fereastra în care zăpada poate sta se micșorează. Asta reduce, în fiecare an, șansa formării unui strat stabil. Capitolul 3. De ce continuă? Fenomenul continuă deoarece factorii care au încălzit aerul în primul rând nu s-au redus suficient, iar o parte dintre ei chiar cresc. Arderea combustibililor fosili pentru energie, transport și industrie menține un flux constant de dioxid de carbon și alte gaze cu efect de seră în atmosferă. Atât timp cât aceste emisii rămân ridicate, atmosfera păstrează mai multă căldură decât poate elimina, iar temperatura medie globală continuă să urce. O a doua cauză este persistența dioxidului de carbon. O parte importantă din cantitatea emisă rămâne în atmosferă zeci sau chiar sute de ani. Asta înseamnă că încălzirea nu dispare imediat, nici dacă emisiile scad temporar. Gazul acumulat deja acționează în continuare, menținând aerul mai cald și reducând șansele pentru frig stabil.
O a treia cauză este inerția sistemului climatic. Oceanele au absorbit o parte din căldura suplimentară și o eliberează lent în timp. Această energie stocată menține temperaturile ridicate chiar și în perioadele în care creșterea emisiilor încetinește. Prin acest mecanism, încălzirea deja produsă continuă să influențeze clima, inclusiv iernile. Aproximativ 90% din căldura suplimentară este stocată în oceane și eliberată treptat, menținând aerul mai cald chiar și atunci când emisiile fluctuează. O a patra cauză este ritmul lent al schimbării globale. Tranziția către surse de energie cu emisii reduse avansează, dar nu suficient de rapid pentru a inversa acum efectul acumulat. Consecința directă: aer mai cald, perioade cu frig mai scurte, ninsoare mai rară și strat instabil. Concluzie: aerul se încălzește pentru că folosim foarte multă energie din combustibil, din mașini, fabrici și încălzire, iar căldura asta rămâne prinsă în atmosferă. Frigul nu mai ține, ninsoarea se transformă ușor în ploaie și stratul dispare repede. Tu ce crezi? Ne afectează dispariția zăpezii